Salutare și bine v-am găsit! Numele meu este Mihai Marinescu, iar pentru mmsvi.com vă voi oferi al treilea tutorial gratuit de HTML5 și CSS3. Știu că data trecută am zis că vom începe să lucrăm efectiv la crearea unei pagini web, dar după ce m-am gândit mai bine mi-am dat seama că trebuie să vă mai prezint niște noțiuni de bază pe care trebuie să le aveți în vedere de fiecare dată când trebuie să creați un site. Unul dintre principalele lucruri la care trebuie să vă gândiți înainte să vă apucați de crearea unui site este outline-ul site-ului. Iar ca să înțelegeți mai bine acest concept de outline, vreau să vă gândiți la cuprinsul unei cărți. După cum știți, în cazul în care citiți, pentru că dacă nu citiți, probabil e ceva nou pentru voi, cuprinsul unei cărți este format din titluri și subtitluri și subtitluri și așa mai departe. E bine, așa trebuie creat și fiecare site care se dorește a fi un site de calitate. Trebuie să aibă un outline care să arate ca și cuprinsul unei cărți, să fie structurat logic și ușor de înțeles. Ca să vă faceți o idee grafică despre cum arată acest outline, vă voi arăta outline-ul site-ului meu și alt outline de la alt site. Ca să vedeți aceste outline-uri, vă recomand să instalați un add-on la Google Chrome, HTML5 Outliner. Din păcate, acest add-on nu funcționează la site-urile offline, site-urile de pe calculatorul dumneavoastră, ci trebuie funcționează doar la site-urile online. Ei bine, acesta este un outline. Practic, acesta este cuprinsul acestei pagini web. Titlul principal este tutoriale, despre asta este pagina respectivă, iar restul sunt subtitluri. Navigația de obicei apare ca Untitled Nav. Am văzut că pe unele site-uri acest nav are un titlu, dar pe cele mai multe rămâne untitled. Iar acestea sunt restul titlurilor din pagină care structurează efectiv pagina și ceea ce oferă această pagină. Spre exemplu, de ce HTML și CSS, dacă dau click pe acest subtitlu, mă duce la partea din site aferentă acestui titlu. Haideți să ne uităm și pe alt site, pe Web Platform, un site foarte bun unde puteți să învățați HTML și CSS. Dacă dăm pe outline, vedem iar la fel că este structurat în așa fel încât să apară ca și cuprinsul unei cărți. Dacă dăm click, vedem că ne duce pe diverse porțiuni ale site-urilor. Ei bine, și acum întrebarea cum se fac aceste outline-uri. Aceste outline-uri sunt nimic altceva decât heading-urile din HTML. Dacă mai țineți minte data trecută, noi am făcut un site și v-am spus că acesta este un heading H1 care poate lua valori de la H1 până la H6. De fiecare dată când punem un heading în site, acesta creează un outline al paginii noastre. H1 este titlul cel mai important, iar pe măsură ce numărul crește până la 6, titlurile devin subtitluri ale titlului important. Spre exemplu, în acest site avem 1, 2, 3 titluri importante, iar restul sunt subtitluri.
avem 4 subtitluri H2, 3 subtitluri H3, 3 subtitluri H4 și așa mai departe. Am urcat deja pe internet această pagină ca să vă arăt exact cum se vede un outline de către motoare de căutare. Și apropo, aceste outline-uri sunt foarte importante, bineînțeles, pentru indexarea site-ului și ca să fie mai ușor găsite și înțelese de către motoare de căutare. După cum vedeți, în fișierul nostru HTML, aceste titluri sunt aranjate într-un anumit fel, dar HTML-ul nu ia în considerare spațiile albe și afișează totul unul sub altul. Asta așa să... Așa. Totul se vede unul sub altul, nu ține cont de felul în care am aranjat noi în pagină titlurile. După cum vedeți, HTML-ul asociază deja niște dimensiuni pentru fiecare heading în parte, doar că nu este absolut deloc recomandat să folosiți heading-urile doar pentru a stiliza un text. Acest lucru se face din CSS și o să învățăm mai târziu cum facem asta. Acesta este pagina pe care am făcut-o, iar ca să vedem outline-ul ei, practic acesta este cuprinsul paginii. După cum vedeți, heading 1 este cel mai important titlu, heading 2 subtitlu și așa mai departe, iar heading 6 este cel mai puțin important subtitlu. Cam atât despre outline. Era foarte important să vă prezint aceste detalii, pentru că dacă tot începem să facem pagini web, haideți să le facem ca lumea de la început. Până pe data viitoare, vă doresc să aveți o zi minunată. Salut!